Vântul a distrus solariile și munca a zeci de legumicultori olteni, iar acum oamenii cer ajutor de la stat. Potrivit reprezentanților Direcției Agricole Olt, sunt devastate aproximativ 10 hectare de spații protejate, în multe dintre acestea culturile fiind compromise. În urma sesizărilor, o echipă de specialiști s-a deplasat la fața locului pentru a evalua pagubele. Ieri am fost o echipă mixtă cu reprezentanți de la prefectură și de la situații de Inspectoratul de la situații de urgență, s-au întocmit procesele verbale, s-au deplasat la fiecare locație unde au fost notificări și urmează să se centralizeze și să se stabilească cât primesc valoarea despăgubirilor. În Olt, vântul puternic a produs pagube însemnate doar legumicultorilor din Urzica și Vădăstrița. Pe raza localității Urzica au fost solicitări pentru situația de vânt la solarii la 40 de fermieri. În special a fost deteriorată folia, deci suprafața acoperită. Restul structurii metalice structura metalică nu a avut de suferit. Pe aproximativ 5 hectare a fost situația și mai avem notificări de la primăria Vădăstrița, la fel un număr de 50 de fermieri, în jur de 6 hectare, la fel. Deci a fost afectată doar partea de acoperire folia. Legumicultorii afectați de vremea severă din zilele trecute speră să-și recupereze o parte din pagubă, mai ales că acum sunt nevoiți să facă noi investiții pentru a replanta suprafețele.